găsit, prieteni, la o nouă ediție a emisiunii Pulsul Zilei. Am anunțat încă de săptămâna trecută că vom face emisiune privitor la Pașcan Smart City, un proiect extrem de interesant privitor la modul cum urmează să fie modernizate serviciile publice din Pașcani. Dar vom vorbi și despre celelalte proiecte depuse, pentru care au fost încheiate contracte, se află în diferite etape de derulare, proiecte din fonduri europene, investiții care urmează să aibă loc la Pașcani. Punem în discuție acest subiect pentru că am văzut în ultima perioadă, așa că de o lună și ceva, s-a intrat în mod evident într-o logică de campanie electorală, dar mi se pare nefirească această retorică. Spuneam că am văzut pe rețelele de socializare tot mai multe persoane care, în loc să fie interesate de astfel de proiecte, în loc să încearcă să le înțeleagă, să le promoveze, să se bucure de faptul că astfel de investiții urmează să fie făcute la Pașcani, unii le neagă cu vehemență, încearcă să le ascundă, să le diminueze, să facă absolut orice, doar aceste investiții să nu fie implementate la Pașcani, să fie puse sub semnul întrebării și așa mai departe. Să fie văzute ca niște demersuri electorale, niște promisiuni, știți? În campania electorală, politicienii spun lucruri trăsnite și aceste proiecte oarecum să fie încadrate cam în această zonă, în această retorică. Cred că abordarea este greșită. Evident, este părerea mea, punctul meu de vedere, dar abordarea cred că este greșită. Adică nu mai reușim să distingem între bine și rău. Nu mai reușim să ne bucurăm atunci când avem motive să ne bucurăm. Nu mai reușim să vedem că, iată, aceste proiecte pot să facă bine comunității și că este mai puțin important cine anume a semnat, când a semnat, cine le implementează, ci este extrem de important să fim interesați că aceste lucruri se vor întâmpla la Pașcani. Nu putem să vedem aceste proiecte într-o astfel de logică, sunt pentru noi, pentru comunitate, pentru cetățeni, nu pentru copiii noștri. Vorbim de grădinițe, da? Vorbim de școli. De ce să nu vedem lucrurile așa? Sunt pentru politicieni? Pentru care politicieni? Pentru aia care se îngrozesc acum că ar putea pierde puncte electorale, nu? Cei care și-au făcut toată strategia electorală, probabil, speculând nemulțumirile cetățenilor. Și dacă se face ceva, normal că cetățeanul este puțin mai mulțumit și atunci îi strică treaba cuiva. Mi se pare extrem de nocivă această campanie, această abordare. Am văzut, de exemplu, un dublu standard în legătură cu următoarea chestiune. Tot discutăm despre ce se întâmplă în cartierul Aerodrom. Acolo unde zeci de familii au case, au gospodării, dar nu au utilități. Nu au apă, nu au canalizare, nu sunt străzi. Bun. De ce n-au fost făcute până acum? Politicienii trebuie să răspundă. Fiecare pentru mandatul pe care l-a avut. De ce nu se fac acum străzi? Răspunsul este foarte clar. Pentru că se așteaptă să fie făcute de mai întâi rețelele de apă și canalizare. De ce nu se fac acum rețelele de apă și canalizare mai repede, așa cum ne așteptăm? Pentru că proiectul respectiv, care a fost făcut de ani de zile și tot îmbunătățit și așa mai departe, este în etapa de a fi semnat. Se află, iată, pe masa guvernului, la negociatori, la cei care se ocupă de astfel de fonduri și este în așteptare de a fi semnat. Practic nu mai depinde nici de administrație locală, nici de mine, nici de dumneavoastră, nici de cei care au făcut proiectul, ci doar de semnătura celor care se ocupă de așa ceva, de evaluatori. Bun. Când va fi semnat acest proiect, vedeți că am pus sute de întrebări pe această temă. Da? Peste o săptămână, peste două, peste o lună, peste trei. Când, în general, când politicienii se vor apuca de treabă și nu vor mai face scandal la nivel național. Vedeți ce scandal imens este și în loc să facă bine României, fiecare se ocupă de campanie electorală, de logica lor electorală și atâta tot. Bun, dar
în acest context, pentru că lumea este nemulțumită și nu prea mai înțelege dacă este vreun proiect sau nu este, când anume va fi făcut, dacă va fi făcut, APA Vital a încercat să afle dacă cetățenii de acolo simt nevoia să vorbească, să fie clarificate anumite lucruri cu cei de la APA Vital. Și au pus o întrebare pe Facebook. Dom'le, câte comentarii la această întrebare? Iar vă apucați de campanie electorală? Iar vreți să influențați alegerile locale și așa mai departe? Din partea unor cetățeni care nu stau acolo, care n-au nicio treabă cu aerodromul, dar au o treabă cu retorica electorală. Au ei neapărat această treabă ca administrația locală actuală să fie pusă la zid, să nu se mai facă absolut nimic, iar cetățenii să fie nemulțumiți în continuare. Cei care sunt în aerodrom, am văzut câțiva chiar au bifat. Da, domnule, vrem să ne interesează să vorbim. Vrem să aflăm. Da, să vină cineva să vorbească cu noi. Ceilalți care fac politică, nu, domnule, să nu faceți. Pentru că nu-i așa, îi ajutați pe aia de la primărie. Această retorică mi se pare absurdă. În contextul în care, acum câteva săptămâni de zile, fix cam aceiași oameni militau pentru ce? Păi pentru ca primăria sau primarul să meargă unde? În cartiere, să facă ce? Să vorbească cu oamenii. Privitor la bugetul de venituri și cheltuieli. Păi ăla nu erau tot întâlniri cu oamenii? Nu erau tot întâlniri așa cum le văd acum acești comentatori electorale? Un dublu standard se vede foarte clar. Când convine și când nu convine, da? Când este pe placul cuiva, când nu este pe placul cuiva. Bun. Am făcut aceste precizări tocmai ca să vedeți cum sunt puse în discuție aceste chestiuni și să fiți atenți că de acum încolo, până în mai sau iunie, veți avea parte de astfel de abordări. Dar, dole, dacă vine cineva, discutăm de buget, liste de investiții, da? Dole, l-am văzut și pe domnul Rățoi, poate ne vedem într-o emisiune de la ProRomânia. Dom'le, ați pus acolo un buget, spune domnia asta într-un comentariu, tot felul de proiecte, de propuneri. Și dumnealui comentează ca fiind o cheie electorală. Bun, că sunt promisiuni. Păi și ce ar fi trebuit să facă consilierii locali? Că este an electoral, ar fi trebuit să nu pună nimic. În fiecare an, bugetul se construiește pe cheltuieli, nu? Pe venituri, listă de investiții și așa mai departe. Studii de fezabilitate, etc. În acest an, pentru că este electoral, toată lumea ar fi trebuit să stea cu mâini la spate ca să fie mulțumit domnul Rățoi, sau cum? Deci nu trebuie să mai faci nimic, pentru că dacă faci, o faci pentru că e interpretat electoral. Mi se pare chiar dăunător. Păi, cu atât mai mult să facă. Să facă mai mult, dacă vor să facă, nu? Fiind an electoral și beneficiile sunt asupra localității, asupra noastră, nu? Da. Bun, ne întoarcem la subiectul nostru. Facem această emisiune ca să vorbim despre aceste proiecte din fonduri europene. Ca să le înțelegem mai bine, să le urmărim și să aflăm când anume urmează să fie implementate. Sunt proiecte pe bune, nu sunt vorbe. Să ne amintim că fosta administrație, fostul primar Grigore Crăciunescu, a reușit să semneze un singur contract de finanțare din fonduri europene. Acum vorbim de 7, iată, în diferite etape și alte câteva în evaluare. Și fost administrație, spuneam, un singur proiect care a fost lăsat mai apoi să fie implementat și a fost implementat de fost administrație. Adică, din 2009 semnat, iată, implementarea lui a fost făcută câțiva mai târziu. Asta înseamnă că durează. Asta înseamnă că trebuie să înțelegem că avem nevoie de timp și de răbdare ca aceste lucruri frumoase să fie implementate. Bun, invitatul meu de astăzi, doamna viceprimar, Gabriela Nedelcu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație! Încerc scuze, vorbesc mai răgușit, dar n-am scăpat de o răceală cumplită. Dar fiecare încercăm să ne facem treaba și să supraviețuim acestei răceli. Doamna viceprimar, haideți să discutăm mai întâi despre acest proiect interesant, Pașcan Smart City. Despre ce anume este vorba? Am văzut, de exemplu, în spațiu online comentarii de apreciere. Unii chiar
interesat să afle mai multe despre acest proiect. Alții au început să râdă pur și simplu. Este de râs că ne putem gândi că și Pașcaniu poate să fie un oraș modern, cu servicii moderne. De ce să fie de râs? Bun. Aș începe prin a sublinea un aspect care este foarte important. Mecanismul de atragere a fondurilor europene, parcursul unui proiect, scrierea lui, implementarea lui, este un proces de durată, din păcate. Și noi am vrea, poate, să se întâmple mai repede, dar sunt etape peste care nu putem trece. În primul rând, specific României, este de a avea ghiduri de finanțare foarte complexe și foarte complicate, cu reguli excesive, ceea ce duce și la scrierea cererilor de finanțare mai greoi, ceea ce duce și la implementarea proiectelor într-un ritm mai lent față de alte țări, cum ar fi Polonia, care au niște ghiduri de finanțare foarte simple. La noi, în România, s-au întâmplat cazuri, de exemplu, proiectul cu Palatul Cantacuzino, în care ghidurile de finanțare au fost schimbate în timp ce se depuneau proiectele, deci schimbau regulile în timpul jocului, ceea ce duce la o adaptare a cererii tale de finanțare a proiectului tău la noile reguli. Deci nu este chiar atât de simplu. Spuneați despre cei de la Apa Vital, care au acest mare proiect cu extinderea de rețele de apă și canal. Nu este un proiect făcut numai pentru Pașcani. La Apa Vitalul a lucrat un proiect grandios, mare. Este un master plan care se adresează întregului județ. Acesta este parcursul proiectului, pentru că dumnealor au elaborat toate studiile, toate documentațiile, deci au fost trimise la verificare, la avizare de Comisia Europeană. Ei sunt acum pe în faza de finală aproape, trebuie să încheiat contractul de finanțare și avem promisiunea din partea dumnealor că vor începe cu Pașcaniu, pentru că într-adevăr aici avem o mare problemă, sunt cartiere multe fără apă și canal. Să mă întorc la ce spuneați dumneavoastră. Noi, ca și autoritate locală, am încercat să nu scăpăm nicio linie de finanțare posibilă, pentru că vrem să contribuim la dezvoltarea orașului nostru și chiar vrem să avem și un oraș inteligent, pentru că făceați referire la ultimul proiect pe care l-am depus, ce vizează și soluții pentru a deveni acest smart city. Uneori condițiile de finanțare din ghidurile de finanțare ne-au făcut să nu putem accesa anumite linii. De exemplu, au fost cazuri în care nu existau cărți funciare pe anumite străzi. Noi lucrăm la cărți funciare, acum avem acoperite aproape, zic eu, cam 70% cărți funciare făcute pe domeniul OAT-ului nostru. Pentru asta am pierdut, de exemplu, unele oportunități de finanțare sau alte cauze unde noi nu am putut fi eligibili să le accesăm. Fondurile europene nu înseamnă un sac mare de bani în care fiecare vine și spune: eu aș vrea să-mi construiesc un bazin de not acum, dăm banii. Nu, sunt linii clare de finanțare, sunt priorități și obiective fixate de Comisia Europeană. Noi citim întâi ghidul, vedem dacă suntem eligibili, dacă îndeplinim condițiile și putem accesa în limita obiectivelor propuse de acel ghid, chiar dacă am vrea să facem noi mai mult. Nu putem face. Deci vreau să, că am auzit foarte mulți politicieni și în timpul campaniei și acum să pregătesc, toată lumea spune: am să fac eu, de unde bani? Din fonduri europene. Care fonduri europene? În momentul în care nu ai liniile deschise de finanțare, nu le poți accesa, chiar dacă ți-ar trebui, de exemplu, să faci străzi. Nu a existat, cel puțin pe perioada mandatului meu, niciun o linie de finanțare pentru reabilitare drumuri. În schimb, a venit guvernul României prin PNDL și a permis de am accesat acele fonduri pentru strada Gării. Să mă întorc la ce spuneați dumneavoastră despre ultimul proiect. Pe 31 ianuarie am depus pe POCA un proiect foarte complex, foarte frumos. Se intitulează Soluții integrate, mecanisme și proceduri pentru fundamentarea deciziilor, planificarea strategică și simplificarea procedurilor administrative. Valoarea proiectului este de aproximativ 4 milioane de lei.
Prin acest proiect facem mult mai mult decât această strategie de Smart City și implementarea acelei platforme integrate. Avem de efectuat, după cum știți, strategia de dezvoltare a municipiului nostru, un instrument obligatoriu pentru fiecare primărie, expiră anul acesta și prin proiect am cerut finanțare pentru a scrie această strategie, dar nu o simplă strategie. De data asta ne-am propus o strategie de dezvoltare integrată. Și aici mă refer la faptul că nu va viza strict doar municipiul nostru, va viza și zona integrată a municipiului, cum ar fi zona metropolitană, pentru că vrem să avem o viziune pe termen lung în ceea ce privește dezvoltarea și a pașcanilor, dar și a OAT-urilor din jurul nostru, pentru că trebuie să ne dezvoltăm și depindem unii de alții, practic, în dezvoltarea de anumite sectoare de activitate. Vă referiți la comunele din împrejurimile pașcanilor, da? Da, această strategie va fi o strategie de dezvoltare integrată. Da, vă opresc puțin aici. Interesant, pentru că, de exemplu, atunci când s-a vorbit despre posibilitatea punerii la dispoziția unei suprafețe de teren pentru un parc industrial, teren sau suprafață mai mare decât spunea primăria Pașcani, care ar avea-o disponibilă. Îmi aduc aminte că Comuna Tătăruș, la momentul respectiv, spunea că ar fi disponibilă să intre într-un parteneriat cu primăria Pașcani pentru realizarea unui astfel de proiect. Deci se înțeleg că administrația locale din împrejurim, localitățile, ar fi de acord să colaboreze pentru o dezvoltare integrată. Comisia Europeană și, în general, perspectiva de dezvoltare este o dezvoltare integrată. Deci nu putem avea enclave, de exemplu, o comună foarte dezvoltată și alături să existe o comună mai puțin dezvoltată din anumite aspecte. De aia am propus să facem această strategie integrată, tocmai prin faptul că apar nevoi de dezvoltare comune, cum ați dat dumneavoastră exemplu acest parc industrial, dar și alte și pe alte aspecte. De exemplu, să ne gândim pe domeniul social, pot apărea pe domeniul dezvoltare economică, pe dezvoltare de infrastructură. Sunt lucruri care ne leagă unii de alții și este normal să facem această planificare și prioritizarea obiectivelor de investiție, astfel încât întreaga zonă să se dezvolte în jurul Pașcanului. Ce este interesant și va fi foarte bine, faptul că această strategie va fi pusă în dezbatere, așa cum trebuie, nu numai de către municipiul nostru, ci va fi și în dezbaterea tuturor comunelor care vor intra în această zonă urbană funcțională. Sunt încurajate finanțări europene special pentru astfel de proiecte integrate, da, pentru viitoarea sesiune de finanțare? Pentru viitoarea sesiune de finanțare, un anumit procent din fonduri va fi dată tocmai pentru dezvoltarea integrată a zonelor. De aceea noi am și aderat, am făcut acea asociere Țara de Sus cu județul Botoșan și județul Suceava, pentru că avem în comun anumite lipsuri, să le spunem așa, și Comisia Europeană vrea să dezvolte în această zonă, zonele care sunt identificate pe toate domeniile, astfel încât împreună să reușim și să nu mai fie discrepanțe mari dintre o zonă sau alta. Tot prin acest ultim proiect ne propunem să facem și planul de mobilitate, un instrument foarte util, care este anexa PUG-ului. După cum știți, noi deja am demarat procedurile pentru elaborarea noului plan urbanistic al municipiului nostru. Ce înseamnă acest plan de mobilitate, ca să înțeleagă cei care ne urmăresc? Planul de mobilitate înseamnă tot ceea ce înseamnă, se referă la transportul rutier și la transportul de persoane, la nevoia de dezvoltare, la indicatorii de trafic, care ne va face o viziune despre cum trebuie să dezvoltăm infrastructura astfel încât condițiile de transport să fie optime în perspectiva creșterii economice și dezvoltării în mod deosebit. De asemenea, tot ca instrumente foarte utile pentru orice administrație locală sunt strategiile de dezvoltare. Și ne-am propus prin proiect să elaborăm strategiile
de dezvoltare în domeniul social, în domeniul educației, mediului și transporturilor. Deci aceste instrumente pleacă de la o analiză a nevoilor pe care le avem și ne propun pe o perspectivă de câțiva ani care sunt pașii pe care să-i urmăm pentru a ne atinge obiectivele. Și am ajuns la această componentă a proiectului, dezvoltarea acelei platforme integrate pentru a deveni un oraș inteligent, un smart city. Avem finanțarea, deci contractul semnat de finanțare pentru un alt proiect, care este baza dezvoltării smart city, pentru smart city. Avem proiectul intitulat Simplificarea procedurilor administrative prin digitalizare, prin care ne propunem reducerea birocrației, o eficientă informare a cetățenilor, cetățenii utilizând telefoane, tablete sau laptopuri, să intre în contact direct cu noi, să ne trimită documentele, noi la fel cu semnătură electronică acolo unde legea permite să le trimitem cerințele, doleanțele. Este un proiect în care se construiește o platformă, o bază solidă pentru a conecta ulterior diverse softuri, diverse alte programe care să ducă la acest Smart City. Prin acest proiect, deci care, repet, primul proiect depus pe această zonă, este contractul semnat. Suntem în procedură de licitație până pe 27, dacă nu mă înșel, se mai pot depune documentele. Este o licitație deschisă, fiind o sumă foarte mare. Creăm bază pentru Smart City și ca și aplicații, să zic, va fi ghișeul online, deci de acasă, de pe telefon sau de oriunde din lume. Vom trimite solicitarea către primărie și vom primi răspunsul tot la fel. De asemenea, va fi un soft integrat pentru serviciul de taxe și impozite locale, unde putem face plata online și, de asemenea, de exemplu, folosind CNP-ul sau alt cod de identificare, ne putem vedea datoriile la orice moment, la orice oră de zi și de noapte, în ce stadiu suntem, dacă ne-au crescut penalizările, dacă avem amenzi sau alte informații. Deci pășcălenii pot să-și facă cont pe această platformă? Da, va fi o platformă, va fi o aplicație pe care va fi descărcată pe telefon, pe tablete, pe ce doresc cetățenii și vor interacționa direct prin intermediul platformei. Și va fi posibilă inclusiv plata electronică? Și plata va fi posibilă. Deci se va renunța la ghișeul unic? Este similar cu ghișeul unic, deci probabil va fi opțional. Am înțeles. Da. Și tot prin proiectul acesta mai avem pentru un serviciu de la starea civilă, prin care ne-am propus ca oamenii să-și planifice, de exemplu, căsătoria sau să depună cererea pentru reînnoirea buletinului. Totul să fie online și tot la fel documentele pe care le putem trimite cu semnătură electronică vor fi trimise către dumnealor sau dacă nu, vor avea atenționări, planificare, la ce oră este. Deci este un concept frumos. Am făcut primul pas. Repet, suntem în banii, contractul este semnat pe această bază solidă. Urmează licitația, sperăm să se înscrie la licitație un agent economic capabil să gestioneze și sunt. Unul sau mai mulți? Unul sau mai mulți, două, da, ar fi perfect. Noi avem semnale pentru că în momentul în care avem o procedură de achiziție, de licitație, se cer anumite clarificări și faptul că am primit solicitări să clarificăm niște cerințe înseamnă că sunt oameni interesați. Și sperăm să reușim rapid implementarea, semnarea contractului și implementarea acestui prim proiect. Să ne oprim puțin aici, am câteva întrebări. Când a fost semnat contractul? Vă întreb asta pentru că la fel au apărut comentarii. Băle, acum veniți cu genul ăsta de proiecte în campanie electorală. Când a fost semnat contractul? Acest contract este semnat la finalul anului trecut, dar vreau să vă fac precizarea că în acest moment avem contracte semnate, deci nu vorbe, nu proiecte care ni le dorim să le facem, ci proiecte pe care le facem și le implementăm
La ora actuală sunt 6 proiecte cu finanțare europene. Da. Dar de când a fost depusă cererea de finanțare pe proiectul ăsta? În vară a fost depusă. Vara anului trecut. Anul trecut. Dar sunt proiecte unde am avut cererea de finanțare depuse ani în urmă, deci nu acum. Și se organizează licitație. Este deja în procedură, suntem da? În procedură de licitație, dar este pe o altă componentă, pe POCA, nu pe POR, și POCA face evaluarea într-un ritm alert. Adică la POR, unde înseamnă dezvoltări pe infrastructură, pe asta, evaluările durează există mai mult. Există posibilitatea ca să de licitații să fie trucate, să fie pentru absolut clientelă politică? Vă întreb pentru că, de asemenea, a fost analizat în această cheie. Și atrag atenția încă o dată, există o pagină de Facebook gestionată de un domn care tot timpul vine cu astfel de provocări și face acuzații nefondate. În cazul de față, iată că acest proiect este pentru o anumită persoană din primărie. Există o astfel de posibilitate? Sub nicio formă nu. Deci, în România, la acest moment, achizițiile publice se fac prin sistemul electronic de achiziții publice, unde există o transparență absolut totală. Noi, dacă achiziționăm, să zicem, și o carte, facem un anunț. Și anunțăm, noi primărie vrem să cumpărăm asta. Condițiile sunt următoarele. Există termeni în care oamenii trebuie să-și depună o anumită documentație și selecția se face în funcție de criteriul pe care ți l-ai impus prin proiect. Prețul cel mai scăzut sau raportul preț-calitate. Deci accesul la informații o au absolut toți agenții economici, toate instituțiile au acces în acest sistem electronic care este foarte, foarte bine monitorizat. Plus de asta există și comisia de evaluare din cadrul primăriei pe orice proiect, o comisie mixtă formată din diverși specialiști, deci a truca în acest moment o licitație absolut falsă. Și totuși vorbim de fonduri europene, adică exigența și verificările sunt chiar destul de complicate în cazul de față, atunci când vorbim de proiecte, fonduri europene. Eu vă spun, la nivelul accesării fondurilor europene și a derulării achizițiilor, legea prevede că pot solicita, se cheamă un control ex ante, un control înainte de a face achiziția respectivă, licitația respectivă. Eu pe toate proiectele europene am solicitat de la Agenția pentru Achiziții Publice acest control. De exemplu, când am pregătit și acum suntem în pregătire caiete de sarcini, trimitem către ei, ne verifică documentația, dacă e ceva de corectat, corectăm, apoi tot procesul de derulare a achiziției este monitorizat și o notificare dacă o solicitare pe care o trimitem noi către un agent privat care a făcut licitația și pe aceea o trimitem la ANAF și este controlată. Până nu avem acordul Agenției de Achiziții Publice, noi nu facem un pas în achiziție. Deci eu consider că mai mare transparență și nu poate să existe. Am înțeles. Vorbesc de Serviciul de Evidență a Populației și acolo ar urma să fie o platformă online, da? Da. Vine în întâmpinarea solicitărilor pentru a fi luate, iată, măsuri, că au fost discuții inclusiv în Consiliul Local, a fi luate măsuri pentru excluderea așteptărilor, timpilor de așteptare, a cozilor de acolo? Exact, pentru că cererile se vor depune, se pot depune online, va exista și modalitatea clasică și va fi atenționat persoana respectivă dacă îi lipsesc documente, ce trebuie să mai vină în completare. Dacă va fi anunțat când este planificat să vină să-și ridice în fizic, să zicem, buletinul, nu poți să-l trimiți online. Deci aceste proiecte, aceste două proiecte vin în împinarea cetățenilor, în primul rând, de a reduce birocrația, de a scurta timpul de rezolvare a problemelor și o mai mare transparență. Bun. În ce măsură cele două proiecte despre care vorbim, cel care se află în procedură de licitație și celălalt care l-ați depus de curând, da? Da, l-am depus pe 31 ianuarie. Deja am fost anunțați că a început evaluarea pe proiect. Deci prin acest al doilea proiect venim și construim. Deja pe baza solidă care am pus-o prin proiectul care deja este semnat contractul, începem să construim piramida pentru acest Smart City. Și plecăm la drum cu elaborarea strategiei, pentru că prin proiect nu putem cuprinde toate aplicațiile, softurile care pot fi dezvoltate ulterior. Deci va fi făcută pentru început o strategie de dezvoltare
în ceea ce privește orașul inteligent și ne-am propus ca și componente pentru a deveni treptat un smart city să mergem pe compartimentele de urbanism. De exemplu, cererile pentru eliberarea diverselor autorizații se vor putea trimite online. De asemenea, noi online vom putea trimite documentele necesare cu semnătură electronică. Programul va cuprinde atenționări, de exemplu, în momentul în care ți-a expirat autorizația de construcție. Deci vor fi niște lucruri deosebit de frumoase. Bineînțeles că vom avea nevoie de buni specialiști care să le implementeze. În compartimentul de asistență socială vor fi introduși toate persoanele care intră în contact și au nevoie de acest serviciu de la primăria municipiului Pașcani. Se vor calcula, de exemplu, cuantumul ajutorului, cuantumul pentru curent electric, ajutorul la curent automat va genera acel soft. Se vor emite automat dispozițiile prin care se acordă un ajutor social. Sper să vorbesc, încerc să mă exprim cât mai pe înțeles ca să cetățenii să înțeleagă ce vrem noi prin proiect. Vom avea asistență virtuală, ne-am propus un robot telefonic în care persoana respectivă să-și pună doleanța, să vizează, să zicem, compartimentul urbanist, să duce alerta direct în softul de la urbanist și îl atenționează persoana respectivă. Deci, puțin, sună cetățeanul la număr de telefon, da? Da, și las, pentru compartimentul de serviciu. Și poate lăsa un mesaj. Lasă un mesaj. Ne propunem, de exemplu, la poliția locală să creăm tot la fel o aplicație. Polițistul vine în stradă să aibă posibilitatea cu aplicație să aibă acces rapid de cui aparține mașina, datele de identificare ale persoanei, scrierea procesului verbal de contravenție, totul să vină automat folosind imprimante mobile. Sau, pentru o aplicație pe care ne-o dorim în acest proiect, cetățenii identifică anumite probleme. Să zicem, a apărut o groapă sau lipsește un canal de undeva. Face poza, automat se duce pe aplicația noastră și se integrează, pentru că va fi ca o hartă virtuală, cu numere cadastrale, cu toate străzile. Se identifică exact locația respectivă și noi vom avea o informație foarte rapidă. Acolo a apărut o groapă, trebuie imediat să... Sau orice altă probleme administrative. Interesant ce spuneți, vă opresc, pentru că i-am avut ca invitație într-o emisiune pe doi reprezentanți ai USR și chiar președintele organizației locale spunea că lucrează la o aplicație care să adune de pe rețele de socializare și așa mai departe astfel de probleme, nemulțumiri sau dacă oamenii vor să facă sesizări sau să spună dole, am nevoie de ajutor într-o anumită zonă și platforma respectivă să fie un instrument care să ajute administrația locală în timp de reacție, adică să intervină mai rapid. Iată că și primăria se gândește cam la același lucru și prin acest proiect să aveți instrumentele necesare ca oamenii să sesizeze exact locațiile și problemele respective. Da, această platformă va permite acest lucru. Și bineînțeles, o să fie un soft pentru gestionarea parcărilor pe care sperăm să le înființăm, soft pentru administrarea domeniului public și privat. Încercăm o hartă interactivă mare a orașului, conectată la toate compartimentele din subordinea primăriei, astfel încât orașul nostru să devină un oraș inteligent. Știu că pentru mulți, că am văzut și eu comentariile pe Facebook, li se par SF-uri, li se par doar vorbe. Eu vreau să vă asigur că nu sunt doar vorbe. Îmi doresc foarte mult ca acest proiect să fie aprobat, astfel încât este un proiect mai de durată. Cel de-al doilea, primul
Da, primul este aprobat, deci baza este construită și, bineînțeles, să zicem, nu e aprobat al doilea. Vom merge pe alte variante sau pe alte oportunități de finanțare pentru a dezvolta acest concept, pentru că spre asta evoluăm. Vrem, nu vrem, trebuie să reducem birocrația, trebuie să fim eficienți, oamenii să fie foarte bine informați, pentru că persoanele respective, deci conform aplicației, pot intra să-și verifice diverse documente, să vadă, am depus o cerere, au un istoric, câte cereri am depus eu de-a lungul timpului la primărie, cum au răspuns. Facem și o arhivare electronică a tuturor documentelor. Păi să vă întreb, asta era întrebarea pe care începeam să vă pun acum câteva minute. Și anume dacă cele două proiecte va rezolva și marea problemă privitor la arhive, la bazele de date, care în momentul de față sunt doar parțial și neintegrate în serviciile administrației publice locale. Sunt parțial electronice pe calculator. Și mă refer la urbanism, mă refer la patrimoniu, mă refer la bazele finanțelor locale, care de cele mai multe ori creează probleme în, și au fost reclamații că nu pot fi integrate cu alte baze de date și așa mai departe. Veți rezolva sau cele două proiecte va rezolva și această problemă? Componenta de arhivare electronică este în primul proiect care este deja aprobat. Deci vor fi scanate toate documentele care conform legii trebuie să fie în arhivă, pentru că după un anumit timp sunt documente care nu se mai arhivează. Eu mă refer în special la cele active. Ale contractele... active, exact. Vor fi arhivate și vor fi, va fi într-adevăr o acces la informație eficient. În timp real. Da, în timp real, da. Este, cred, cel mai mare avantaj, cel mai mare beneficiu, pentru că în momentul de față ai nevoie de informații, depui o cerere, îți răspunde cineva, cine știe când, cum, și baza de date va fi accesibilă sau o parte din ea va fi accesibilă și din exterior? Documentele care pot fi accesate, pentru că nu orice document poate fi accesat de oricine. Dar cele care pot fi accesate? Cele care țin probabil de persoana respectivă, da. Am înțeles. Bun. Când urmează să fie implementate? Care este orizontul de așteptare și care este valoarea proiectelor? Deci primul proiect este în valoare de 2.643.699, repet, cred că a treia oară în emisiune, contract semnat, proiectul este în derulare, este în faza de licitație. Și al doilea proiect este mai mare, în valoare de 3.983.000 de lei, suntem în faza de evaluare. Probabil că într-o lună, două, cam așa vom primi răspunsul la acest proiect. Sunt proiecte care necesită implementarea lor timp. Avem 30 de luni de implementare la acest de al doilea proiect. Nu atât de mult. Nu atât de mult, dar există posibilitatea, Comisia Europeană și ne dă posibilitatea să prelungim prin act acțional. Deci vă așteptați să aveți dificultăți. S-ar putea, pentru că este un concept care este implementat la nivelul altor UAT-uri și din experiența dumnealor o să învățăm și noi, bineînțeles. Păi, asta vreau să spun, toate orașele care au implementat sau sunt pe parcurs de a implementa astfel de proiecte, fix de aici au început. Cu astfel de proiecte, nu cred că a ținut cineva cont că se află în perioadă preelectorală sau nu. Absolut, au fost scrise proiecte, au fost depuse, aprobate, discutate și apoi implementate. Deci nu are nicio legătură faptul că în acest moment s-a scos la licitație, s-a scos acest ghid de finanțare pe POCA și cu termen de depunere 31 ianuarie, pentru că noi n-am decis noi Pașcaniu că 31 ianuarie este termenul de depunere. De exemplu, din informațiile pe care le avem, vor mai fi linii de finanțare deschise tot pe genul acesta de proiecte și bineînțeles că chiar dacă va fi fix în ziua alegerilor termenul, o să depunem fix în ziua alegerilor, dacă atunci este termenul fixat de Comisia Europeană. Și mai vreau să mai precizez un lucru. Prin acest proiect mai avem și o componentă de dezvoltare a resursei umane, pentru că trebuie a implementa asemenea proiecte înseamnă și personalul din primărie să fie instruit. Și prin primul proiect avem un număr de 75 de persoane și prin al doilea proiect 50 de persoane care vor fi instruite pentru a utiliza în mod eficient aceste servere. Practic, funcționarii publici care vor folosi aceste servere, calculatoare, sisteme care vor folosi până la urmă, vor încărca informația și după aia o vor accesa, trebuie să fie instruiți în mod corect. Evident. Bun.
Deci, în câțiva ani de zile, dacă va fi aprobat și acest proiect, aveți convingerea că va fi aprobat? Cred că da. Da? Cred dacă că va fi aprobat și acest proiect, în câțiva ani de zile putem să vorbim de noi începuturi în administrația locală în ceea ce privește accesul la bazele de date. Cred că va fi aprobat, ținând cont că există și un punctaj bun prin faptul că dezvoltăm un alt proiect pe care îl implementăm. Deci venim în continuare. În continuare. Asigurăm sustenabilitatea primului proiect. Bun, luăm o scurtă pauză de publicitate, revenim să discutăm și despre celelalte proiecte. Poate pe unii îi plictisim, dar insistăm, până ce ne obișnuim că Pașcani în momentul de față are totuși, și trebuie să vorbim despre aceste proiecte, are în derulare câteva proiecte extrem de importante. Aveți? Romul sau femeie, dureri în pic, greutate în respirație. Grăbiți-vă! Am exagerat. Nu mă doare inima. Sunt doar puțin răcită. Dar m-am gândit că așa ajungeți mai repede. Sper că nu e nicio problemă. Apelurile abuzive la 112 pot ucide. Urgența este pentru urgențe. Conform statisticilor, elevii tăi au 70% șanse să asiste la bullying în școala în care predai. Ce ai vrea să facă ei într-o asemenea situație? Ai vrea să facă asta? E cel mai ușor. Ai vrea să facă asta? E cel mai distractiv. Sau ai vrea să facă asta, ceea ce e de departe cel mai greu. În mare parte, ce o să facă depinde de tine. Tu ce o să faci? O să-i înveți să devină niște tipi oarecare, niște bulii sau niște eroi. O campanie anti-bullying, salvați copiii. Da, am revenit în studio după o scurtă pauză de publicitate. Invitatul meu de astăzi, doamna viceprimară a municipiului Pașcani, doamna Gabriela Nedelcu. Bun. Vă invit să discutăm și despre celelalte proiecte. Am mai pomenit despre ele și cu alte ocazii, dar haideți să facem o trecere în revistă și totodată aș face o sugestie primăriei, administrației locale, să posteze o listă cu aceste proiecte. Unii chiar sunt interesați. Eu, de exemplu, am primit câteva întrebări din partea unor tineri în special, care sunt interesați de o parte din proiectele pe care le aveți în desfășurare. De exemplu, cu Palatul Cantacuzino, spre surprinderea mea, foarte mulți tineri sunt interesați de parcursul acestui proiect. Tocmai pentru că își doresc ca zona respectivă
această clădire să arate cât mai repede diferit, să arate altfel. Da, după cum vă spuneam, avem contractele semnate, deci încă o dată, nu proiectele, visurile, deci certitudini, pentru un număr de 6 proiecte și mai avem încă unul al 7-lea declarat câștigător eligibil, care, din păcate, trebuia să-l semnăm în luna ianuarie, dar datorită instabilității politice, care ați menționat-o și dumneavoastră la început, nimeni nu mai are vreme să mai uite prin hârtii, și, cu toate că este foarte periculos să nu da drumul la proiecte, sunt proiectele aprobate, evaluate, trebuie doar cineva să-și pună semnătura pe contract și să semnăm contractul. Sperăm să se rezolve luna aceasta. Dacă vreți să le luăm pe rând, proiectele au fost depuse atunci când au fost deschise liniile de finanțare, nu când ne-am dorit noi, când au fost termene. Au fost depuse pe parcursul acestor 3 ani și jumătate. Primul proiect depus a fost reabilitarea, conservarea și revitalizarea Palatului Cantacuzino și a zonei aferente. Este un proiect foarte frumos, un proiect cu o valoare de 5 milioane de euro aproape, un proiect prin care ne dorim să refacem simbolul, clădirea simbol al municipiului nostru, să o refacem, să o modernizăm, să-i dăm destinația de muzeu și să înființăm Muzeul Municipal Pașcani, dar în același timp să reabilităm și toată zona. Este un proiect care va da acea pată de culoare municipiului nostru și consider că va fi un vector de dezvoltare, cel puțin din punctul de vedere turistic, pentru că el va fi înscris pe harta turistică ca și monument istoric. Eu m-am uitat prin proiect, am și lucrat în momentul depunerii cererii de finanțare. Este ca un vis. Dar visul acesta va deveni realitate pentru că suntem pe drumul cel bun, deci contractul este semnat. S-au făcut diverse achiziții pentru că așa prevede graficul de activități. În acest moment suntem în faza aproape a finaliza proiectarea tehnică și vreau, de exemplu, să vă dau un răspuns că unii întreabă de ce durează atât de mult. S-a scos la licitație proiectarea de 3 ori la acest obiectiv de investiție. Fiind monument istoric, sunt niște condiții mult speciale. Mai speciale. Nu oricine poate să facă proiectare pe și lucrările de asemenea. Abia a treia oară am reușit și au câștigat, au fost declarați câștigători o firmă care lucrează. În acest moment se obțin și se solicită diversele avize pentru intervenție, chiar de la Ministerul Culturii s-a plasat domnul manager de proiect ieri la București. Astea sunt procedurile. Nu putem noi arde etape, că am vrea să întâmple mai repede. De asemenea, tot în a fost licitație și tot la fel greu s-a găsit cei care trebuie să facă acel studiu arheologic, cercetare arheologică, pentru că ați văzut în toamnă s-a săpat puternic acolo. Fac studiile cei de la Universitate de la Iași, au scanat zona, au descoperit niște formațiuni subterane, de aia au intervenit și sapă în continuare să identifice dacă au valoare istorică. Vor relua aceste studii, cercetări arheologice la primăvară. Și chiar dacă noi, eu m-aș bucura să găsim ceva și mai deosebit pe lângă palat, se poate crea cum s-a creat în centrul vechi din București sau în alte zone, zonă care se pune în evidență ceea ce se descoperă acolo. Să înțeleg că au fost găsite până la urmă galerii acolo? Sunt niște structuri, de aia s-a săpat, din păcate timpul n-a mai permis intervenția pe timpul iernii.
se va săpa în continuare și dacă se descoperă ceva, tot dumnealor, pentru că sunt acreditați să dea valoare, să-și exprime opinia dacă au valoare istorică sau este un simplu beci, să zicem. Deocamdată nu este finalizată această cercetare arheologică. Am înțeles. Bun, deci cu alte cuvinte, pentru cei care întreabă și nerăbdarea este firească în acest caz, când anume urmează să înceapă lucrările, care ar fi răspunsul? Lucrările, eu sper, adică sigur, vor începe anul acesta. După ce se definitivează proiectul tehnic, scoatem la licitație executarea lucrărilor. Noi sperăm să nu pățim ca la elaborarea proiectului tehnic, când am scos de 3 ori la licitație și n-am reușit să găsim un investitor care să corespundă cerințelor. Nu mai spun, documentația de atribuire pentru a pregăti o achiziție este ceva care pe mine mă nemulțumește foarte mult. În momentul în care s-a făcut această lege a achizițiilor publice, n-au găsit o modalitate de a simplifica. Vreau să vă spun că un dosar de achiziție, deci mai un cai de sarcini poate să aibă să se ducă și până la 60 de pagini, fără alte documente, strategii de contractare sau alte documente necesare. Noi încercăm cât mai rapid, pentru interesul nostru este să vedem palatul înflorind, să zicem. Bun, mergem mai departe. Un alt proiect este creșterea eficienței energetice, școala Iordache Cantacuzino. Am citit un comentariu că titlul este prea pompos, că ce înseamnă creșterea eficienței. Vreau să vă anunț că așa este titlul ghidului, a cererii de finanțare. Deci Comisia Europeană a scos această linie de finanțare tocmai pentru a crește eficiența energetică a diverselor clădiri, instituții publice. Știți, lumea care o face fără să cunoască și este interesată de amănunte, mă rog, comentează după cum consideră și chiar nu au nicio vină. Însă, dole, sunt 19 consilieri locali. Unii din opoziție, alții de la putere. Ei cunosc, sau mă rog, ar trebui să cunoască aceste aspecte. Să fie interesați și să spună oamenilor, dole, avem în derulare nu știu câte proiecte. 6, 7, iată, 6 plus 1 care urmează să fie semnat. Mai sunt altele pe să fie evaluate și așa mai departe. Avem preocupări. Ori dacă cei care au acces la informații, cei care le votează, cei care sunt aleși local și decid astfel de chestiuni, nu vorbesc, nu clarifică și din contră încurajează această confuzie. Păi normal că lumea nu mai crede absolut nimic, nu? Nu mai crede absolut nimic. Așa este. O titulatură ciudată. Și lumea vrea să afle mai multe amănunte despre această chestiune. Deci, prin acest proiect, Comisia Europeană și-a propus să crească eficiența energetică pentru clădirile instituții publice. Am depus acest proiect. Într-adevăr, am parcurs toate etapele, am reușit. Noi la acest proiect am scos și proiectarea și execuția să o facă același întreprinzător privat, tocmai pentru a câștiga timp. S-a finalizat licitația, am semnat contractul, ni s-a prezentat vineri proiectul tehnic, este în analiză la noi. După aceea proiectul tehnic, asta este parcursul și astea sunt regulile. Proiectul tehnic va fi dus la ADR, cei care finanțează cu fonduri europene, dumnealor îl verifică și dumnealor și imediat cum primim ok-ul de la ADR, dăm ordin de începere pentru executarea lucrări. Bineînțeles, anul ăsta? Anul ăsta. Nici puteți nu evita, vor fi făcute lucrările în vacanță așa încât să fie evitată o relocare a elevilor în timpul lucrărilor? Am avut o discuție cu cei care au câștigat această licitație. Acum, în funcție de cum primim toate ok-ul pe toate documentele, putem ști cum, având calendarul anului școlar, putem să gândim o construcție a intervenției, a lucrărilor respective, astfel încât poate pe timpul vacanței de vară să se întâmple, să efectueze acele lucrări care ar necesita copiii să nu fie prezenți pe șantier.
Dar asta este în funcție de calendarul pe care îl vom stabili împreună cu, cu constructorul. Deci și aici lucrurile se întâmplă, s-au derulat, se derulează, contract semnat, nu acum în campanie electorală, semnat mai demult, acum 2 ani. Vă rog. Au un alt proiect, care tot la fel este proiect făcut și aprobat de Comisia Europeană, vizează Creșa și grădinița numărul 2. Este un proiect foarte frumos pentru că, în afară de faptul că vom interveni pentru reabilitarea clădirii, pentru eficientizare energetică, inclusiv panouri solare se vor pune și la școala 3 și la aceste două instituții, deci vom interveni pe instalații, pe tencuiel, vom schimba acoperișul. În schimb, ceea ce este foarte bun, plecând de la nevoile acestor două instituții, vom face extinderea clădirii, vom construi o sală de sport mică pentru copiii de la grădiniță, vom construi săli de mese pentru că, după cum știți, copiii mănâncă pe hol în acest moment. De asemenea, la creșă vom face niște săli multifuncționale, cabinete de stimulare multisenzorială. Proiectul vizează și amenajarea terenului de lângă grădiniță și creșă. Vom face un parc de joacă acolo și tot pentru că așa abia ne-a permis cererea de finanțare, vom face și dotări pe lângă intervenția asupra clădirilor. Este un proiect cu valoare mai mare, 5.670.272. În acest moment avem documentația pentru licitație, va fi o procedură simplificată, tot la fel scoatem la licitație proiectarea și execuția lucrărilor să fie făcută de același operator economic. Toată documentația este pregătită. Vă spuneam anterior că avem acel control de la agenția pe care l-am solicitat noi, că am vrut noi, de la Agenția pentru Achiziții Publice. Ultima variantă am trimis-o săptămâna trecută, mai era o observație făcută pe un anumit criteriu și cred că în cursul zilei de mâine îi primim răspunsul de la dumnealor și va fi scos la licitație, va fi ridicat în sistemul electronic de achiziții publice, urmând să parcurgem pașii. Care tot, sunt, ca timp, cât trebuie să stea. Tot înainte de alegeri. Nu, tot înainte, din păcate. Asta este. Eu mi-aș fi dorit să fie mai repede, nu înainte de alegeri. Dar nu este vina noastră. Sunt pași de parcurs, sunt termene date de lege, cât stă un anunț de achiziție în sistem, cât durează până studiază agenții economici documentația, după aceea încep clarificări, ei ne întreabă pe noi, noi întrebăm pe ei, ăștia sunt pașii. Un alt proiect, sunt două proiecte care au vizat asigurarea accesului la servicii de sănătate în regim ambulatoriu și îmbunătățirea accesului populației din județul Leași la servicii medicale de urgență. Sunt proiecte prin care Uniunea Europeană au dat bani pentru investițiile din spitalele din România, începute și nefinalizate, și sunt ca și sume 875.367, 2.184.870 de lei. Asta au fost valoarea proiectelor pentru spitalul nostru. În acest caz, la aceste două proiecte, s-au făcut cereri de rambursare, am primit o parte din bani, nu toți banii s-au întors la noi la Pașcani, la Pașcani, la Oate, și suntem pe finalizarea lor, s-a depus ultima cerere de rambursare. Un alt proiect foarte frumos, care vă spuneam, este la semnat și cred eu că luna aceasta vom semna contractul, este extinderea și dotarea ambulatorului integrat de specialitate din cadrul Spitalului Municipal de Urgență Pașcani. De ce a fost făcut acest proiect? În general, proiectele sunt gândite de echipa din primărie, deci ideea de proiect pleacă de la grupul de lucru, la primar, de la viceprimar, suntem o echipă acolo. După aceea, bineînțeles, pleci la o idee de proiect în momentul în care citești cerințele pentru ce îți dau banii.
Identificăm nevoia și în general sunt, se scot la licitație serviciile de elaborare a cererii de finanțare. Dacă este cazul de proiectare, de proiect SF sau alt proiect, se scoate la licitații și îți întocmește proiectul. Voiam să știu dacă a fost făcut de spital sau de specialiștii primăriei. Nu. El a fost făcut de către... Deci facem distinție între cererea de finanțare și proiectul în sine de extindere și modernizare. Sunt tot... Așa. Sunt... diferite. Cred că proiectul tehnic este făcut, SF-ul, nu proiectul tehnic, este făcut de către spital. Nu știu sigur, nu vreau să greșesc cu ceva sau nu. Și cererea de finanțare este făcută de un consultant, tot la fel. Proiectul este de 10.400.000 de lei și implică extinderea ambulatorului, pentru că spațiul, după cum știți, este foarte mic, se va extinde pe verticală și ceea ce este foarte important, foarte mulți bani vor fi pentru dotările din ambulatoriu. Încercăm să aducem echipamente cât mai moderne, cât mai utile populației municipiului nostru. Asta este foarte important pentru spital, pentru modernizarea serviciilor. Este foarte important. Deci nu este tot un proiect de campanie electorală, am parcurs toți pașii de evaluări, este declarat eligibil, câștigător, urmează să semnăm contractul de finanțare. Și acum să vă mai punctez și alte proiecte pe care le-am mai depus și sunt în diverse etape de evaluare. Deci dacă până acum am vorbit de lucruri care se fac, se întâmplă, există, de acum putem trece la etapa poate vor fi. Adică sunt depuse, le-am lucrat, sunt fost depuse la evaluare. La evaluare și sunt în diverse etape. Câte sunt? Față de cele 7 despre care ați vorbit. Mai sunt încă 2 proiecte mari și mai sunt proiecte mici. La proiectul mare la care mă gândesc este proiectul depus pe axa 13, este în valoare de 10.815.647 de lei, vizează zona de lângă școala Iordache Canta Cuzino, acolo unde a fost patinoarul, deci toată zona. Ne-am propus prin proiect să facem o zonă, să dezvoltăm toată zona integrat. Vrem să construim o grădiniță nouă, pentru că am plecat de la nevoia că încă avem grupe de grădiniță în chirie la o societate comercială și este bine ca lângă școala Iordache Canta Cuzino, o școală de elită de la noi din municipiu, să aibă pepiniera lângă ea, să aibă copiii lângă ea. Și construim o grădiniță, construim un parc, construim alei, trotoare, iluminat, vrem să facem o trecere, așa este proiectul, către parcul municipal. De asemenea, am introdus și elemente inteligente, să zicem, de exemplu, platforme de colectare a deșeurilor selective, de alea care se coboară în pământ, am adus și elemente de noutate prin proiect. Acest proiect inițial a fost, pentru că au fost foarte... Proiectele sunt mari, au depus foarte mult, a fost lăsat la categoria rezerve, pentru că alocația financiară dată pe regiunea Nord-Est a fost una insuficientă, intrase la finanțare 4 sau 5 proiecte, atât din multitudinea de proiecte. Acum, existând fonduri neconsumate pe alte linii de finanțare, s-au relocat și am primit această veste bună că proiectul a intrat în evaluare. Deci acum suntem în evaluarea conformității din punct de vedere administrativ, urmează evaluarea din punct de vedere tehnic și face vizita pe teren și dacă proiectul este bun, semnăm contractul de finanțare. Sper că până în alegeri. Bun, deci a fost tras pe dreapta în așteptare și acum vi s-a spus să-l... Da, s-a comunicat că a intrat, este în evaluare. Da. Bun, interesant. Și, practic, dacă va fi rezolvată și zona cu Palatul Canta Cuzino, vă dați seama ce cele zonă... două investiții se vor întâlni și va arăta superb. Extraordinar va fi pentru orașul nostru. Un alt proiect care este depus de Colegiul CF Unirea, tot la fel a primit...
această veste bună că a intrat în etapa de evaluare. Păi și primăria ce treabă are cu proiectul? Suntem în parteneriat cu Chiri. În parteneriat, da, cu dumneavoastră, am înțeles. Tot la fel un proiect de amploare foarte mare, aproape 2.700.000 de euro, privește reabilitarea tuturor corpurilor de clasă, de școală, internatul, cantina, sala de sport, plus colegiul în sine. În afară de reabilitare, aici doamna director a avut o mare grijă și o felicit pentru acest lucru, a prins foarte multe dotări pe laboratoare și dacă acest proiect va fi finanțat, va fi un mare câștig pentru această unitate de învățământ, pentru că va fi una de top din toate punctele de vedere, pentru că ei sunt și acum o unitate de învățământ de elită, dar dați-vă seama, venind în completare cu spații modernizate, dotări pe ateliere foarte bune, va fi un lucru extraordinar pentru orașul nostru. Și acest proiect este în evaluare sau cum? Da, este, a început evaluarea și pentru acest proiect și eu sper din toată inima să fie finanțat, pentru că este un proiect foarte bine lucrat și chiar nu cred că ar avea probleme să nu fie declarat eligibil. Bun, când vom mai sunt și alte proiecte? Da, mai are și Colegiul Sadoveanu un proiect, de exemplu, tot pentru reabilitare, un proiect transfrontalier, pardon, mă scuzați. Din păcate și acolo lucrurile stagnează, nu avem niciun semnal și primăria am depus pe această linie de colaborare între noi și Republica Moldova, un proiect care vizează situațiile de urgență. Prin proiectul ăla ne propunem achiziționarea, de exemplu, a unui buldoexcavator, să avem când este nevoie să intervenim prompt. Tot la fel, lucrurile trenează și nu înțeleg de ce. Am primit doar răspunsul că a trecut de evaluare administrativă și ia că trecut anul și nu mai știm nimic ce se întâmplă. Sunt lucruri pe care nu le gestionăm noi ca primărie, depind de alții și de asta se și întârzie uneori. Bun. Ce faceți acum? Mai sunt linii de finanțare deschise sau vă pregătiți pentru viitoarea sesiune? Linii de finanțare unde să accesăm noi ca și primărie, în acest moment nu mai avem nimic. Cel puțin eu nu am cunoștințe, dar urmăresc în permanență când se deschid. Dar deja cred că acum se consumă ce a rămas necheltuit, pentru că în curând intrăm pe următorul exercițiu financiar al Uniunii Europene cu alte obiective, alte reguli, da? Deci acum noi tragem tare, noi mă gândesc la România, la țara noastră, să implementăm proiectele, să cheltuim banii pe care îi avem alocați prin vechiul exercițiu financiar, dar în același timp, în paralel, să ne pregătim să accesăm după noile reguli fonduri europene în continuare, indiferent cine va fi la primul. Pregătiți pentru așa. Ne pregătim, de-aia avem proiectele alea cu Asociația Țara de Sus, de exemplu, pentru că indiferent cine este primar, consilier local, nici nu contează. Viziunea noastră a tuturor celor care suntem acum pe funcție, care vor fi pe funcție, este că fac ceva nu pentru ei, fac ceva pentru oraș, pentru că orașul nostru merită să se dezvolte. Bun. Deci, în 2009 era un singur proiect lăsat pentru a fi implementat. Acum, iată, sunt 7 și alte 3 sau 4 în evaluare. Unii pot crede că lucrurile sunt de acum ușoare. Adică dacă tot ați semnat contractele de finanțare și aveți banii, sau ați semnat contractele, veți avea banii, lucrurile sunt rezolvate. Chiar așa stau lucrurile și vă întreb dacă Primăria Pașcani are resursele necesare pentru a acoperi și partea de cofinanțare. Noi nu am vorbit de această obligație care nu este deloc ușoară, având în vedere că mai întâi trebuie executate, evident, în etape, lucrările și mai apoi decontate. Cred că partea de cofinanțare nu putem asigura în totalitate dacă e să facem o sumă, pentru că să zic așa, grosomodo, ar fi peste 10 milioane de euro proiecte europene care sunt în derulare, deci nu urmează să fie semnate contracte, sunt contractele semnate. Vom apela și la împrumuturi, pentru că există
posibilitatea să acoperim din împrumuturi și există și interesul Guvernului României și chiar facilitează toate mecanismele pentru asigurarea cofinanțării pe proiecte europene. Deci soluții se găsesc. Cât este? 2%? 2%. De regulă. Bun. Așadar, oameni buni, sunt, iată, câteva proiecte în derulare care vor aduce plus valoare în municipiul Pașcani. Poate vom mai vorbi despre aceste proiecte. Vom vorbi de fiecare dată atunci când va fi nevoie și pe măsură ce ele vor fi implementate. Veți vedea, vor începe lucrările. Trebuie să înceapă și lucrările până la urmă. Și trebuie să vă bucurați că sunt astfel de proiecte și să încurajați pe cei din administrația locală. Repet, nu contează numele lor neapărat sau funcția politică sau faptul că unii sunt acolo la putere și poate vor veni alții. Important este că aceste proiecte sunt în derulare, că urmează să fie implementate și că până la urmă rămâne ceva făcut la Pașcani, nu? Așa cum am vorbit acum câțiva ani de zile, că iată, acest proiect de modernizare a zonei Vale a fost implementat, la fel vom vorbi probabil peste câțiva ani de zile, că iată, Palatul Cantacuzino a fost modernizat, Școala 3 a fost modernizată, că aici vom avea o grădiniță nouă, o explanadă și că Pașcani va fi Smart City, nu-i așa? Și nu este o glumă. Bun, mulțumesc pentru participare dumneavoastră, pentru atenția cu care ne-ați urmărit. O seară frumoasă în continuare!